fetelor, haideți să vă prezint două dintre produsele noastre bombă. În primul rând este Brow Fix Clear Gel. Este gelul de stilizat sprâncene, care este fabulos și are și o pensulă fabuloasă, cu o parte mai tișită, o parte cu peri mai înguști, care fixează sprânceana, iar cealaltă parte cu perii mai lungi, care o piaptănă. Efectiv, stilizarea este mai ușoară și vă ajută să aranjați sprâncenele în forma dorită. Al doilea produs este un brow pen, este markerul nostru de desenat fire, de desenat sprâncene și ia uitați-vă cât de frumos și cât de mișto este acest produs. Are un vârf extraordinar de subțire, desenează cu precizie firele de păr și